O, ce zici, băi? Băi, Carole, ce zici, mă, frate? Ești bine sănătos? A? Ești bine sănătos, nu? Bine, frate. La fizică, da? Lasă-mă puțin, că acum am puțină treabă. Filmez puțin, da? Bune, bune. Eu te filmează, mă, și cu mine. Lasă-mă puțin. Lasă-mă că acum fac un film. Fac un film ca să-l am când mă liberez, să mă uit și la YouTube. Da. Da, mă, frate. Lasă-mă, mă, frate, puțin. Să mă văd și eu la televizor. Ce? Pune pe YouTube. Pune pe YouTube? Pune pe YouTube asta. Puțin. Da, la lasă pe el să rog. Am văzut că să uit de el, lasă pe el. Ce faci, bă, aici? Mâncai. Mâncai? Oricum îi chidea ăla. Îi trăgea 12 ară. Vezi, mă, poți să te văd ăla. Lasă-mă, mă, frate, bă, pula el. Tot ăla îi chidea. Vezi că nu Interveni. Pentru mine nu faci tu intervenții? vine, hai să vezi. Ce, de așa aici? Aruncă-le jos, că-ți duci, le strică și pe celelalte. Ia uite, bă, Bune, Chichi. bune. Ce față. Ce strici, mă, frate, la mine? Numai la mine strici, băi, piti. Așa. Ia-te, bă, acolo. Băi, tramvaiule. Băi, dar ce ofensat bine așa, nu? asta când strigă omul la el. Da, zici că ești Bruce Lee, când era tânăr. Zici că ești Bruce Lee, mă, când era Eu te tânăr. văd acolo. Uite. Te-ai zis, stai la capăt. Filmezi lumea. Filmează-mă pe mine aici. Ce față ai în tine? Am făcut pușcării cu tine ani grei. Vrei să-l bag cu finuțul în tine? Uite, băi, calul de aici.